Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. O să vedem puțin trecutul, prezentul și viitorul tău și apoi la final vedem și surpriza, ce te așteaptă. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, sunt funcții gratuite pentru toți și așa m-a ajutat și pe mine în acest proiect. Bun. În primul rând văd aici că te simți blocat de ceva timp. Ești stresat în legătură cu o conversație pe care ai avut-o sau ești stresat în legătură cu niște vorbe pe care cineva ți le-a spus. Te stresează o relație la distanță pentru unii dintre voi. Ceva ce ține de internet, străinătate. Te pregătești pentru a pleca într-o călătorie. Vrei să faci ca lucrurile să funcționeze puțin diferit. O persoană care stă și așteaptă, vrea să se bage într-o situație care ține de un termen lung și foarte lung. Poate să fie ceva ce ține de bani. Vrei să semnezi un contract, vrei să faci ceva. Uite, în trecut avem aici justiția, o legătură cu zodia balanță, dar văd clar că ai încercat să găsești o soluție la o problemă în care tu erai. Poate ai semnat un contract, ți-ai făcut niște planuri pe un termen mai lung. Uite, văd o supărare pentru tine pe care ai avut-o în legătură cu zona birocratică. Poate chiar te-ai și gândit că viața asta nu e dreaptă. Te-ai gândit că viața asta nu e corectă. Un divorț, o separare. Wow, marele preot, o legătură cu zodia Taur. Văd două persoane supărate, singure. Cineva nu vrea să vadă soluția. Aici văd că în trecut ai vrut să semnezi un contract, ai vrut să te căsătorești, ai vrut să faci ceva și nu au ieșit lucrurile. Văd o dezamăgire, o supărare, o problemă de sănătate a unei persoane, mai văd aici. Hai să vedem puțin despre ce e vorba. Vreau să clarificăm. Vreau să clarific puțin acest 5 de monede. Ce vrea să-ți spună? Ok. Uite, văd aici că te-ai simțit abandonat, te-ai simțit lăsat deoparte în cadrul unei petreceri sau în cadrul unui eveniment. Mai văd aici o posibilă legătură cu zodia Capricorn, dar și faptul că ți-ai făcut foarte multe speranțe în legătură cu o anumită problemă. Văd aici că cineva ți-a oferit o soluție care inițial nu ți-a plăcut sau poate chiar ai avut o discuție care nu ți-a fost favorabilă. Uite, ai hotărât aici ceva împreună cu o persoană, ai hotărât ceva pe un termen mai lung. De asemenea, văd faptul că relația devine mult mai închegată sau a devenit deja în urma acestei noutăți. Cineva a evitat aici, cineva a evitat o relație, ceva anume, pentru că lipsea ceva, așa simt să-ți transmit. Ia să vedem ce lipsea. Ce lipsea? Puterea, o legătură cu un leu, lipsea pasiunea, dorința, bucuria. Aici era, trebuia să trăiești, să iei lucrurile ca atare. Hai să vedem în prezent, 7 de monede. Uite, încă mai aștepți un răspuns de la această persoană, încă te uiți spre trecut, aștepți ca lucrurile să se materializeze într-un anumit mod. 10 de bâte, ești într-o perioadă în care te simți foarte obosit, te simți la pământ, ai multe lucruri de făcut, da? Și parcă această așteptare pur și simplu te doboară.
Aștepți niște bani sau vrei să strângi niște bani, mai văd aici. 6 de monede. Uite, se pare că până la urmă ai găsit tu o soluție. Văd faptul că în relația în care ești, lucrurile devin echilibrate, devin frumoase, devin stabile. Hai să vedem ce te apasă. Te apasă, uite, ai mult de muncă în această perioadă sau te simți obosit sau obosită. Sfatul aici este să ceri ajutorul celorlalți, să nu îi lași, da, să te doboare. Vrei să repari o relație de iubire, o situație. Poate s-a stins flacăra de iubire într-o relație, atracția. Însă aici trebuie să înțelegi că o relație de iubire are mai multe etape. Văd o legătură cu o fecioară și cu zodia Săgetător. Cineva vrea să se împace cu tine sau tu tot speri să te împaci cu cineva anume. Și văd aici un drum scurt pe care l-ai făcut sau cineva care vrea să vină către tine. Este o persoană care are sufletul distrus sau care are probleme cu o femeie sau probleme de sănătate. Wow, uite, e clar. Deci ție ți-a venit o veste recent legată de un nou început, în care trebuie să găsești un echilibru. Da? Trebuie să faci un împrumut sau să găsești în sfârșit acea soluție. E cazul să acționezi diferit, să faci acea nebunie pe care tu ți-o dorești. Acea investiție, poate e vorba și de niște bani pe care îi poți primi, un cadou, o reducere la ceva anume. Și uite, se cere să renunți la ceva, să lași în spate. Hai să vedem în viitor. Regina de spade, uite, o legătură cu o instituție, dar și faptul că se clarifică o situație în care tu ești. Este o persoană care se respectă foarte mult aici și care vine și îți spune gata, rezolvăm situația. Cineva îți clarifică. Dacă e vorba de o relație, văd o discuție foarte rece, o discuție care te va ajuta să-ți clarifici situația. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva foarte rapid în viața ta, însă este o persoană care lucrează în două locuri sau o persoană care se ocupă cu livrările sau ceva de genul acesta. Merge sau oferă. Sau lucrează în zona vânzărilor. Da? Roata destinului, uite, ăsta e destinul tău. În viitor se clarifică lucrurile. O legătură cu Vărsător, Leu, Taur, Scorpion. În sfârșit știi cine ești în viitor și în sfârșit se clarifică ceva anume. Văd faptul că se încheie o etapă, se încheie ceva în viața ta și uite câtă bucurie ai, 9 de cupe, multă bucurie, multă satisfacție, ceva începe să se stabilizeze în viața ta. Ia să vedem noi ce se clarifică aici. Regele de spade, uite, o discuție foarte serioasă, poate chiar o discuție cu un suflet pereche, uite. Dar vezi că e o discuție rațională, deci fără emoții, fără sentimente, cu cărțile pe față, cu multă sinceritate. Deci o discuție foarte sinceră, în care atât tu cât și această persoană o să comunicați foarte bine. O să clarificați aceste neînțelegeri. Iar o legătură cu un scorpion sau cu zodia rac. Roata destinului, uite, un drum pe care îl faci. Se repetă, zodia rac. Faci un drum aici, faci o schimbare, îți muți casa, faci un drum, te muți cu această persoană. Și va fi nevoie să înveți lucruri noi, va fi nevoie să înveți să conviețuiești cu cealaltă persoană, va fi nevoie să accepti niște lucruri pe care tu în mod normal nu le-ai accepta. Nici n-ai vrea să auzi de așa ceva. Uite, echilibrul. Un săgetător. Reușești să găsești un echilibru, reușești să te vindeci. Aici e clar,
e succes, însă se cere să nu te temi, se cere să-ți negociezi locul, să-ți negociezi poziția. Bucuria, uite, bucuria îmi spune mie că vine din ideea aceasta că lucrurile devin mult mai serioase între voi sau tu începi să devii mult mai sigur pe tine. Dacă e vorba de muncă, e clar aici ceva serios. Uite. Însă e nevoie să vezi lucrurile diferit. Și uite, va fi aici o schimbare majoră. În sfârșit se ia o decizie radicală. E o decizie care va influența un grup mai mare de oameni. Hai să vedem surpriza ta. Surpriza ta, regele de bâte. Wow! Văd un bărbat foarte sigur pe el, care este energic, face sport, știe să negocieze, poate lucrează în zona vânzărilor, îi place să petreacă, îi place să se simtă bine, este o persoană foarte sigură pe ea și care să știi că este surpriza ta. Poate e vorba de o afacere, poate e vorba de o persoană sau de o relație care începe să devină mult mai stabilă. Nouă de bâte, teamă. Surpriza este din partea unui bărbat care își va învinge teama și va reuși. Își va restabili rolul de leu. Uite. Surpriza vine din partea unui bărbat. Dacă ești femeie, dacă ești bărbat, surpriza vine chiar din partea ta că va fi nevoie să iei o decizie foarte radicală. Mai vreau o carte. Ia să vedem. Asul de cupe, uite, o veste bună din partea acestui bărbat. Surpriza este că cineva își va învinge temerile și văd aici o legătură cu o balanță și poate chiar o propunere de dragoste, o cerere în căsătorie, ceva serios ce se poate întâmpla. Însă văd o rivală sau o femeie care va avea niște probleme. E cu bani. E cu bani pentru tine sau e vorba de o stabilitate foarte mare într-o relație, de un nou mod prin care tu ai acționa. Ideea aceasta de a învăța pe ceilalți, de a-i ajuta, de a-i ghida. Multă putere văd aici, multă împlinire, mult confort, o legătură cu un taur, cu balanță, Fecioară, Capricorn, un nou grup de oameni sau ți se mărește familia, nu știu, vă faceți prieteni comuni. Deci aici e ceva fantastic. Dacă ai întrebat de zona profesională, clar lucrurile se rezolvă. Chiar ai o surpriză absolut fantastică. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.